mai greu, neștiind că voi porni război în sufletul meu. Am ales că eu să plec, crezi că așa-i mai bine. Dar cum să fie bine când tu nu ești lângă mine? Și te văd întâmplător, în ciuda tuturor, cu altul de mână, poze în dormitor. Trecând am dat seama că dragostea niciodată nu învinge teama. Toți pași împreună, parcurgi atâta timp, încerc să mă schimb, dar mă mic zic că nu mai țin nimic din ce ține de tine. Dar te vreau lângă mine, știu că am ales să plec, dar uite că nu mi-este bine. Te rog, nu fugi de mine, am înțeles. Era de înțeles că ai prieteni, bineînțeles că nu mă mai vrei. Dar ce să fac? Spune-mi care e remediul să te uiți și să te las. Avem amintiri și nu sunt zeci să sute. Adu-ți aminte, mă, de toate clipele petrecute din Dolcea, aroma aprușii. Că e doar venit când ai nevoie de mine, nu mă striga, că n-am să vin. Sute de oameni pe listă, e vorba de inel. Păi ce inel când tu mai dai la schimb cu el? M-ai lăsat drept amanet și ai uitat de mine. Tu nu m-ai iubit, că ai uitat de acele zile când am tras amândoi, trecut pe vânturi și ploi. Nu conta că e soare, conta că suntem atâtea amintiri cu tine care nu poți să le ștergi. Și e culmea că peste niciuna nu poți să trec. Degeaba ai alta lângă mine, tot te știu departe. Văd lacrimi aproape fiecare noapte. Mi-am vrut spatele să ne fie bine, dar ca să îți fie bine ai ales să uiți de mine. Îmi spune că-s viața ta. Mi-au hanoracul din cuier, o iau la pas prin cartier. Deja e a treia zi, fără un ban în portofel. Tovare și nu-mi răspund de când mi-au golit cardul. Gagica mea e târfă, am prins o pulă la altul. E vina mea, bă, regret și eu mi-asum. Am văzut că ăștia te fut în cur atunci când ești bun. Le-am dat un deget și mi-au luat toată mâna. O să le dau un coi ca să-mi ia toată pula. Patronul m-a concediat, oricum nu regret deloc. Când mi-am semnat demisia, am dat o flegmă între ochi. Că în toți anii ăștia destul am fost preșul lor. Decât să plângă mama, mai bine mamele lor. Ultima 100 de lei, într-un seven hotărât. Ori ies din groapă, ori și azi mă culc flămând. Dau câteva mâini zdravene de lopătar și mă pomenesc pe ecran cu 5 șeptari. La păcănele, la păcănele, la păcănele, ca să-mi adun lovele. La păcănele, la păcănele, la păcănele, băga mi-aș pula în ele. La păcănele, la păcănele, la păcănele, ca să-mi adun lovele. La păcănele, la păcănele, la păcănele, băga mi-aș pula în ele. Morțilui de aparat mi-a dat 100 de milioane. A simțit bulangiu că nu mai pot de foame. Nici nu stau la discuții, iau banii și am ieșit. Că dacă o să mai rămân, n-o să mai spun nimic. A doua zi când mă trezesc, 6 apeluri pierdute. 2 de la târfă, celelalte de la târfe. Nu știu cum au aflat, însă a ieșit urât. Le-am băgat toată pula prin telefon în gât. Îmi iau 10 milioane, mă duc la același aparat. 50 de lei mâna, băga mi-aș pula să bag. Toată viața am riscat, ajung la 50 de milioane. 200 de lei mâna și tablou de coroane. Bombardat cu apeluri și bunicul din mormânt m-a sunat ca să-mi ceară 15 milioane împrumut. Viața e neprevăzută, azi sărac, mâine bogat. Și cel mai fals tovară și ăla adevărat. La păcănele, la păcănele, la păcănele, ca să-mi adun lovele. La păcănele, la păcănele, la păcănele, băga mi-aș pula în ele. La păcănele, la păcănele, la păcănele, ca să-mi adun lovele. La păcănele, la păcănele, la păcănele, băga mi-aș pula în ele.